Yeah, watch it. Got the words on the track. That on the boards. Church. Bishop Lamont. Bună, eu sunt Gamer și revin cu un nou joc pe canal. Acesta este Plug and Play, adică am tradus într-un fel, bagă în priză și joacă. Hai să începem. Așa, am băgat în priză Plug and Play, cum am spus eu. Oh, niște degete care trebuie... What the... Ce trebuie să fac? What? Hai, uite de acolo. I-am împiedicat ce trebuie. Nu pot să împiedici. Ce nu pot să împiedici? Hai, mergi în pat pe aceea, poate găsești ușor. S-o izbidezit. What the fuck? What the... Nu, așa, mă, ridică-te sus. Oh, ce urlă i-a trândit. What the fuck? Asta a fost din priză. Hai? No. Ah, fuck. Așa. Am apăsat pe buton. Hai să vedem ce se întâmplă acum. Și o dau mai departe, cred că, nu? Da. Mă întreb ce o să se întâmple. Gică nu. Gică nu. Da, bă, mai departe. What the fuck? What the heck? Oh, God! Ce-o tras! Oh, God! What the fuck? Frumos, îmi place! God! No. What the fuck? Să nu spuneți ce cred eu că se întâmplă acum, nu? Să nu spuneți, serios, să nu spuneți ce cred eu. Oh, God! Damn it! Shit! Ia, hai să-i aruncăm, poate duce după ei. Uite-mă după ei acolo. Uite-mă după ei. Uite-mă după ei, mă. Asta nu vrea. Acum, hai să vedem ce faci. Așa. What the fuck? Ce vorbim? Hi. Do I know you? I don't know. Do you know me? How could I know? Mă întreb oare unde o să ajungă asta. No, you don't.
Yes. No. No. Yes. What the fuck? Oh, God! Să întrebăm dacă ne iubesc sau îi spunem că îi suntem dacă Do ne you iubesc. love me? I don't know. I think you love me. I don't love you enough. I love you. I don't think I love you. Are you sure? I think you don't love me. I know I love you. I'm not sure. I do love you. I don't. It hurts. I'm leaving. Ah, l-a părăsit. S-a întristat. Hai mă, stai. Iar ăștia, mă, ce... N-ai bă. Amuzant. Oh God, yes. What the fuck? Oh, nu, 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 nu. Ce bine, sper că ne dă iar scena aia. Hai mă odată. Ah, fuck, shit. Serious, dude? Oh, fuck. Oh, fuck. What the fuck? What the fuck? My God. Off. Fuck. What the fuck? What the shit? Shit. What the fuck? Cred că trebuie să le punem invers, cred. Fuck. No. Invers. Acolo. Holy shit, the fuck. Oh, iar chestia asta. What the fuck? What the... Ce vrei, mă, să-i rup degetul? What the... Bă, dă-i drumul pe la deget. Holy shit, the fuck. What?
What the fuck, băgând deget în priză. What? What the fuck? What the fuck? Deci putem să-l mișcăm când... What the fuck? Da, cam asta a fost, prieteni. Sper că v-a plăcut Awesome Gamer FNAF și la revedere!